Bună dimineața și bine te-am găsit! Ce crezi? Suntem așa într-o perioadă, cel puțin din punctul de vedere al teoriei astrologice, cum îți zic, aglomerată, tensionată, plângăcioasă pentru unii. Astăzi avem un trigon între Venus și Neptun. Venus cu plăcerea, cu feminitatea, frumusețea, iubirea și Neptun cu imaginația, dar și nebunia și păcăleala câteodată. Și când avem un trigon între aceste două planete, visăm la cai vers pe pereți, ne îndrăgostim de dragoste, ne îndrăgostim de proiecțiile din capul nostru, nu de omul din fața noastră. Dacă suntem poeți, scriitori, ce să vă zic, pictori, actori, aspectul de astăzi este minunat, mai ales că e pe semne de apă, Venus este în Scorpion, e foarte dramatică, Neptun în Pește este așa învăluitor. Pentru oamenii ăștia acest aspect este minunat. Pentru noi, oamenii de rând, muritorii de rând, să zic așa, e puțin dăunător. Chiar dacă el sună ca un trigon și sună că e ceva minunat, nu e chiar așa minunat. În timp și spațiu mi-am cam dat eu seama că tot ce pe ce pune mâna Neptun, așa, orice aspect pe care îl face Neptun, e tare greu. Dintre toate tranzitele din astrologie, să știți că nu mă tem de tranzitul lui Pluto, cum mă tem de tranzitul lui Neptun. Să vedem că la anul intră în berbec, să vedem ce o să-mi aducă mie, dar și altor berbeci. Momentan e în Pești. Hai să ne uităm la ce ne rezervă astrele. Îți reamintesc să te uiți și la zodie și la ascendent. Nu uita că aici avem un horoscop teoretic general. Să începem. Berbecul. Luna deja e în semnul tău. Știi cum ești? La linia de start. Abia aștepți să se dea semnalul, să te arunci în ceva, într-o luptă, într-un scandal, în ceva pe acolo sau într-un proiect să debutezi. Nu uita că luna plină de mâine e în conjuncție cu Chiron și în careu cu Marte, guvernatorul tău, dar și în careu cu Pluto. Așa că s-ar putea să te regăsești în niște situații în care oriunde te-ai întoarce, nu găsești cale liberă și va trebui să dai din coate serios. Acest trigon de astăzi poate să-ți dea, să zicem așa, un pic de speranță, nu prea multă că strică, dar în rest știi cum e? Cum ești așa și la mine și la tine și la alți berbeci, ar fi bine ca zilele acestea să-ți înfrâneze anumite tendințe. Mergem acum iată la Taur sau cei cu ascendentul în Taur, la tine astăzi cu Venus, guvernatoarea ta în trigon cu Neptun, visezi și îți imaginezi. Și mai e o chestie, deși trigonul dintre Venus și Neptun poate da flexibilitate, adaptabilitate, tot nu te scoate dintr-o tendință din aceasta foarte conservatoare și foarte rigidă pe care o ai. Da, e posibil ca o persoană dragă să-ți arate. Vezi că aici exagerezi, vezi că aici ai putea să faci lucrurile diferit. Mergem la gemeni sau cei cu ascendentul în gemeni. Astăzi ești prea împăciuitor la locul de muncă. Exact când trebuia să deschizi ochii bine și să-ți dai seama de anumite situații, astăzi lași de la tine. Da. Se mai întâmplă. Mergem acum la rac sau cei cu ascendentul în rac. Unii dintre voi veți fi mai naivi. Da, acest trigon la voi, iată, Venus este în casa a cincea și vă poate face mai naivi. Dar pentru că ne apropiem de această superlună plină, aș vrea să cred că luați măsuri în momentul în care ceva pe plan profesional nu funcționează. Adică voi să faceți, nu să trageți de alții. Mergem acum, iată, la leu sau cei cu ascendentul în leu. E o perioadă din asta foarte motivantă. Încă nu știți cum, unde, pe ce direcție, dar vă căutați un drum. Și nu trebuie să vă frustrați că nu-l găsiți imediat. Căutați-l că va apărea el, da? Dar e bine să vă păstrați motivația. E foarte bine. Mergem acum, iată, la fecioară sau cei cu ascendentul în fecioară. Vă rog să vă păstrați vorbele alea de duh, v-am mai spus de ele, pentru momentele potrivite. Nu le aruncați la coadă, la magazin, la coadă, la bancă sau în autobuz sau pe stradă cuiva. Păstrați-le ca atunci când e o ședință în care se încurcă o situație, să veniți cu o vorbă de duh și mai descălciți acolo ceva. Sau în familie, să mai fiți așa ironici, da? Să mai detensionați atmosfera, să zicem. Da? Adică să vă vedeți interesul. Deci acum iată la balanță sau cei cu ascendentul în balanță, Venus, guvernatoarea voastră, este în casa a doua, trigonul cu Neptun vă face să credeți că dacă vedeți o bluză în vitrină dacă, sau într-o reclamă, îmi și imaginez, vă uitați așa pe scroll și vedeți o influenceriță sau o cucoană din asta care face ea reclamă la o
la o bluză și vă face să credeți că dacă vă luați bluza asta acum sau la voi domnilor și la voi domnilor, vedeți acolo o pereche de Adidas și de pantofi de mi se pare, wow, uite dacă por și o Adidas și o să arăt și eu ca Michele Morone sau cum îl chema, fac și o glumiță acum, da? Nu. Astăzi știți cum sunteți, după boloane de săpun. Astăzi nu vă luați după partea virtuală ca să vă cumpărați un lucru. Dacă dați banii pe bluza aia, nu o să stea ca pe doamna respectivă și voi, domnilor, la fel, vă luați pantofii respectiv, dar ce să vedeți? Piciorul vostru nu se potrivește pe acel calapod. Da? Deci mai ușor cu influențarea asta de către alte persoane, mai ales din spațiu virtual. Mergem la Scorpion sau cei cu ascendentul Scorpion. Voi astăzi sunteți foarte seducători. Venus înseamnă vostru în trigon cu Neptun. Ce dați din gene, doamnelor și domnișoarilor, iar voi, domnilor, sunteți foarte... Știți ce aveți astăzi față de alte persoane? Forță de seducție, da, dar ascultați și vă arătați empatici și înțelegători și cuceriți oamenii. Da, efectiv îi cuceriți, nu doar pe plan amoros, dar în orice alt domeniu. Mergem acum la săgetător sau cei cu ascendentul în săgetător. Mă gândesc la superluna plină de mâine și la faptul că Venus va intra mâine în semnul vostru. Da? Deci astăzi nu puneți foarte multă presiune pe voi dacă nu vă ies lucrurile cum v-ați dori. Trebuie să mai aveți puțină răbdare că de mâine vă veți simți mai bine în propria piele. Mergem acum la Capricorn sau cei cu ascendentul în Capricorn. Știți ce vă recomand eu în perioada aceasta? Să măturați din viața voastră tot ce este inutil. Sertare pline cu vechituri, magazia la fel, depozitul las acolo lucru, da? Poate am, de exemplu, un robot de bucătărie pe care nu-l mai folosesc. Păi hai să-l pun pe un site să-l vând sau îl duc la reciclare. Încercați să mai eliminați din viețile voastre măcar, cum să vă spun, chestii micuțe și astfel simbolic și viața să vi se schimbe. Mergem acum la vărsător sau cei cu ascendentul în vărsător. Profesional am stabilit zilele trecute că vor fi tot felul de tensiuni și că aveți niște cuvinte, poate dure câteodată sau nedrepte pentru ceilalți, însă mai trebuie să aveți în vedere ceva, dragii mei. Că financiar e o perioadă foarte stresantă și că trebuie să vă găsiți, să nu vă lăsați influențați. Că dacă unii, de exemplu, ei își fac cumpărăturile pentru o săptămână, două, se duc o dată la supermarket și gata, două săptămâni au cumpărat. Poate unii dintre voi nu vă potriviți cu acest stil, așa că nu trebuie să faceți după ureche și după cum zic alții. Testați voi, ia domnule, cumpăr de la supermarketul ăla, găsesc pâine mai ieftină acolo, cum îndrămuiesc eu salariu, cum îi pun în cont, adică faceți după cum vă simțiți voi bine, nu după cum se simt alții bine. E una dintre acele zile în care nu învățați din greșelile altora, învățați tot din greșelile voastre. Mergem la pești sau cei cu ascendentul în pești. Superluna plină de mâine este în casa a doua a banilor. Aici trebuie să acceptați că ați luat niște decizii care v-au mai adus niște cheltuieli suplimentare, dar asta nu înseamnă că trebuie să renunțați, poate la investițiile respective sau poate la decizii, ci să rămâneți în continuare și să nu abandonați nicio luptă, că poate vreți să vă cumpărați o casă, poate vreți să vă mutați și între timp ați descoperit că mai sunt de făcut niște acte, că mai trebuie dat niște bani la notar și aveți senzația că nu se va mai întâmpla. Se va întâmpla, dar se va întâmpla în timp. Să vă priască recomandările mele și să ne auzim cu bine mâine. Aici, Radio DeceNews.ro. Un radio care se citește. Radio DeceNews.ro.